Italia, Belgia, Spania, Franța, Germania, Grecia, Turcia, Polonia, Scoția, Coreea de Sud, India, Kazahstan, Moldova, Argentina, Armenia, Algeria și România, căutând un limbaj în Babelul actual. Toate la Babel, Festivalul Artelor Spectacolului, la Târgoviște între 10 și 19 iunie 2022. O campanie a ta și a Teatrului Toni Bunandra, Târgoviște. Let's Babel Up This Town! În deschidere, The Third Reich, în regia lui Romeo Castellucci.